Bună, dragii mei! Bine v-am găsit! Hai să facem o vrajă de dragoste pe o fotografie. Este foarte simplu, la îndemâna lui oricine, deci nu trebuie foarte multe lucruri. Aveți nevoie de un marker negru, ori un stilou negru, da? Aveți nevoie de un ac și o oață roșie. Aveți nevoie de fotografia acele persoane pe care vreți să o legați, fie femeie, fie bărbat. Aveți nevoie de o lumânare de la biserică și aveți nevoie de o pânză roșie ori un sebețel roșu. Acum este la alegerea voastră. Deci, avantajul acestei metode de prindere este că este ceva foarte puternic. Dacă sunteți încrezători în ceea ce faceți voi, da? Și nu vă este frică, atunci puteți începe să faceți această vrajă de dragoste. Ce trebuie să faceți? Scrieți pe spatele fotografiei. De exemplu, dacă faceți bărbat pentru femeie, scrieți numele acelei femei, da? Scrieți numele ei și de în jos scrieți numele vostru. Dacă faceți femeie pentru bărbat, scrieți numele lui aici sus și jos scrieți numele vostru, da? După care o să trebuiască să întoarceți fotografia, da? Vizualizați vă 2-3 minute, da? Această persoană. Nu contează că persoana este aproape sau că este la distanță. Această magie este pentru oricare persoană. Deci nu contează unde se află acea persoană. Deci, ce va trebui să facem? Pe spatele fotografiei, așa cum v-am spus, scrieți numele, da? Cu acel marker. După care vă scrieți numele vostru de în jos. Vizualizați 2-3 minute acea persoană cum se va întoarce, pentru că prin vizualizarea voastră, da? Voi aveți o energie foarte puternică, dar voi nu știți foarte mulți. Dacă știți să vizualizați ca lumea, ritualul vostru se va îndeplini și vei avea rezultatele dorite. Deci nu trebuie făcut în grabă, nu trebuie făcut pe repede și trebuie să ai o dispoziție bună, da? Când faci acest ritual. Și dacă îl faci așa cum ți-l arăt eu, o să vezi că ai rezultatele care ți le dorești tu. Deci, când se pronunță, da, numele persoanei, spuneți numele persoanei pentru cine faceți și spuneți tot ce vreți voi. Să se întoarcă și începeți să puneți acul, da, acul trebuie fi roșu, da, cusătura, astfel încât ca primul să se potrivească cu ultimul, da? De unde începeți, acolo să terminați acea cusătură. Deci trebuie să rămână pe partea voastră, da? Să faceți cosătura pe partea voastră, să faceți acea cosătură. Deci hai să vă arăt și această cosătură, da? În partea inimii a bărbatului. Da? Lăsați o bucată de ață ca să puteți să aveți să legați. Și cosătura trebuie să fie spre dumneavoastră. Da? Și de unde începeți, acolo să terminați. Și în timp ce cosăți, spuneți să vii plin de iubire, da? Plin de dragoste, înapoi la mine. În afară de mine să nu mai poți iubi, să nu mai poți dori. Și acum merem cu ultima cusătură la prima unde am rămas. Ața nu trebuie tăiată, da? Ața trebuie lăsată. Deci trebuie să vă puneți o bucățică de ață mai micuță. Da? Deci acum eu o să o tai ca să puteți să vedeți voi cam cât ar trebui, da? O bucățică de ață mai micuță. Iar nodul, da? Trebuie să-l facem triplu.
puțin. Da? După care o să aveți nevoie de această lumânare de la biserică, deci lumânarea trebuie să fie aprinsă înainte ca voi să faceți această lucrare, această vrajă. Și după aceea, cu ceara de la lumânare, da, sigelăm acest nod. Da, îl sigelăm ca lumea să fie sigelat. Să aveți grijă să nu vă iați foc. Da? Așa. După ce sunteți voi siguri că acest nod este sigelat, da? Întoarceți fotografia înapoi la voi și vă uitați la acea persoană pe care o legați. Și spuneți așa: mă vei iubi, mă vei dori, fără mine nu vei putea trăi. Spuneți tot ce vreți voi. Deci, în timp ce voi spuneți și gândiți în același timp, să le gândiți și să le spuneți din adâncul sufletului. Pentru că dacă le faceți cu iubire, cu dragoste, da, ritualul vostru o să dea viață. Nu contează că persoana este aproape sau că este departe. Deci ea va da viață, da? Va da. În timp ce vizualizați această persoană și vă gândiți extrem de puternic la această persoană, da? Spuneți așa, la ultimul: mulțumesc, natură, îți mulțumesc pentru că am, tu deja spui că-l ai, da? Deci spuneți că l-aveți deja pe această persoană. Nu spuneți că vrei să-l ai. Voi deja mulțumiți universului și spuneți: mulțumesc că-l am pe Marian, da? Eu am dat un exemplu. Voi spuneți numele persoanei: mulțumesc universule că mi l-ai trimis în viața mea și că mă simt, voi ca și când ar fi lângă voi, da? Ca și când ar fi lângă voi, ca și când voi sunteți cei mai fericiți, cei mai împliniți, sunteți în toate punctele de vedere. Deci dacă voi gândiți așa, pozitiv, da, și nu gândiți negativ, o să vedeți rezultatele. Și dacă spuneți: mulțumesc universule pentru ceea ce am, pentru că sunt fericită, da, cu această femeie sau cu acest bărbat, îi spuneți numele, da? Și la ultimul spuneți așa, da? Sunt cuvintele finale al ritualului. Așa să fie. Mulțumesc universule pentru tot ce am. I-am înțeles? Dacă o să faceți așa cum v-am spus eu, o să vedeți rezultate. Pentru că foarte multe persoane care faceți ritualele mele și aveți puterile, deci intrați în acel spirit, da? Și faceți imaginația bogată, acele persoane aveți 100% garantat absolut toate ritualele care le faceți de la mine. Vă pup, dragii mei, și aștept comentarii ca să văd cu rezultatele de la voi. Vă pup! Pa, pa!